Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului Cetățenii Instrumentați. Eu sunt David și alături de mine l-am pe Vlad, fratele meu mai mare, și împreună o să încercăm să facem încă o ediție. Da, salut! Salut! Bun. Bă, nu credeam că o să ne apucăm vreodată de podcast, serios să zic. Adică ai venit cu ideea aia ca să înțelegeți cum am ajuns la ideea de podcast. În mare parte eu am avut foarte multe idei de afaceri. Prietenii apropiați știu că fac sandvișuri foarte bune și atunci am avut o idee de genul: hai să facem tarabă și fac eu, aduc condimente și pâine și salam și tot ce mai e nevoie și chestii sofisticate și șmecherii și n-a mers, că nu prea am avut inițiativă. Și uite, mă, că podcastul merge treaba. Stai, bă, că e doar al doilea episod. Avem timp. Avem timp să ne lăsăm de el, să zicem. Da, avem timp. Nu e pentru noi. Îl lăsăm pe micuțul și aia e. Aia e, da. Da. No, Astăzi... Ca să înțelegeți cum facem noi podcasturile. La noi în fiecare episod, unul dintre noi pregătește episodul. Gen, pune întrebări. Iar David de data asta a pregătit episodul, iar eu sunt în necunoștință de cauză. Nu știu ce o să se întâmple, nu știu despre ce o să vorbim sau așa. Da, deci, pentru că tu ești un lene și jumătate și eu am pregătit și ultimul episod, dar mă rog. Ok, următorul pregătesc eu. Da, nu, că îmi place să fac asta, nu. Ok, să auzim. Bun, deci mi-a fost recomandat de către o ascultătoare, era să zic ascultător, era să-mi iau bătaie. Mi-a fost recomandat de o ascultătoare să facem un episod, bine, o parte dintr-un episod dedicată generațiilor. Ea a venit cu ideea de hai să facem un episod de generația Z, doar că v-aș plictisi dacă aș povesti doar despre voi și despre noi, că în mare parte în asta se încadrează ascultătorii noștri, presupun. Și atunci am zis, hai să facem, hai să vorbim puțin despre diferența dintre generații. Despre, uite, avem generația Y, avem generația X, avem generația Z. Cam la asta bine, avem boomerii și tot felul de denumiri ciudate, știi? Doar că eu zic că e o diferență foarte mare între mine și sora mea, care e cu 4 ani mai mică, știi? Și atunci generațiile îs diferiți ăștia din generații între ei. Da, păi păi milenialii cu generația noastră, știi? Da. Și atunci aș începe prin, hai să vorbim puțin mai întâi despre generația Z, că aici presupun că suntem toți un pic mai în cunoștință de cauză, să zic așa. Dar, pentru cine nu știe ce e generația Z, împotrivit cu Wikipedia, generația Z sunt cei care au fost născuți între 1997 și 2012, dar asta variază, poate să fie 2000-2010, da? Dar în general, dacă acum aveți undeva între, nu știu, 14 ani, cam așa ceva, de la 14 până în 20 de ani, până în 23 de ani, 20 de ani. Faceți parte din generația Z. 20, hai să zicem 10, 23 de ani. Un pic. Na, mă rog. Da, și boomerii, milenialii, că boomerii sunt total altceva, ar veni să aibă de la 20 un pic până pe la 40, cam așa ceva. Mă rog. Exact. Bun, generația Z, hai să începem cu ei. După vorbim despre generația Y, zis și milenialii, apoi luăm un pic de tot generația X și apoi le comparăm puțin, zic eu. Bun. Generația noastră. Suntem foarte ciudați ca și generație, observat? Toată lumea zice treaba asta despre noi. Sunteți cea mai ciudată generație vreodată. Și cumva m-am gândit, de multe ori, adică tot timpul o să fie chestia asta. Și noi o să zicem despre următoarea generație aceeași chestie, știi, nu? Că voi sunteți cei mai ciudați. E posibil. Cel mai probabil. N-am avut timp încă să-i vedem. N-am avut încă timp să-i vedem, dar deocamdată văd... Sunt semne bune, văd mult Fortnite, văd mult Brawl Stars. Da, boss. Semnele prevestesc economia țării băgată în Brawl Stars și skin-uri pe Fortnite. Ce poți să vrei mai mult? Da. Momentan îs de la 0 la 9 ani. Cam în asta se încadrează generația Alpha, the boss.
Mă rog. Deci rămâne de văzut cum da, o să chiar rămâne de văzut. Pe următorii 10 ani o să vedem și o să ne uităm cu nostalgie la acest podcast. Da, întrebarea mai importantă la ora actuală este cum ne înțelegem noi cu generația Y, adică ăștia mai în vârstă un pic. Bă, e o generație ciudată a noastră și problema noi fiind ciudăței e că se vede diferența mare, zic eu. Adică, uite, mi s-a întâmplat, azi de dimineață mi s-a întâmplat chestia asta, că am avut de mers, a trebuit să o ajut pe mama să facem niște curat, că avem un apartament dat în chirie, mă rog, a trebuit să merg să fac curat după persoanele care au stat acolo. Amândouă făceau parte din generația noastră, ca să înțelegem, generația Z, amândouă fetele care au stat acolo. Eu am mers, m-am pus pe curat. Bă, am ajuns și mi-a zis mama, bă, vezi că nu prea cu curățenie, cu alea nu prea au avut-o fetele. Și zic, nu, bine, hai să vedem cât de rău poate să fie. Bă, am ajuns acolo, tată, am deschis frigiderul să văd că în mare parte la aia s-a rezumat curățatul unui frigider, că acolo a fost problema. Bă, am deschis frigiderul și bă, m-a izbit un miros de vin. Efectiv, acum eu sunt moldovean de sânge, deci se subînțelege la ce mă refer. Bă, deci așa miros de vin am mai simțit în viața mea. Și am deschis frigiderul. Da, elaborează, frate, că nu înțeleg ce... Era prea intens. Foarte intens. Deci, bă, miros... Deci mă ustura nasul. Deci eu am zis că nu mă mai ating de vin în viața mea după ce am simțit mirosul ăla. Deci da, încă o întrebare, stai, Zwischenfrage. Fetele din ce zonă a României se trag? Aha, okay. Moldova de după Prutuna dintre ele chiar. Deci îți dai seama spuma societății, într-adevăr. Okay. No, bun. Deschid congelatorul, că acolo era problema. Bă, și deschid unul dintre sertare. Văd că are pete mici de mucegai, dar niciun semn de vin. Deschid al doilea sertar, iară, mucegai, dar 0 vin. Deschid al treilea sertar, unde mi-a fost dat să găsesc undeva la 50 spre 100 de mililitri de vin, uitat de Dumnezeu, și capacul de la vin. Bă, și am zis, bă, uite, ăștia-s generația mea, mă. Și mi-am dat seama că acolo au stat două care fac parte din generația mea. De ce? Bă, noi suntem generația aia care, dacă uităm o chestie, dacă eu mi uit acum șoseta în living, bă, eu pot să trec 2 luni peste ea, că nu o să o ridic, știi? Așa suntem. Deci, bă, mi-am imaginat următorul scenariu. Bă, de fiecare dată, că asta e în sângele generației noastre, să vii și să deschizi frigiderul sau congelatorul fără să fie nimic nou. Și tu știi că nu e nimic nou, dar o faci. Da, exact. Asta facem, ăștia suntem, n-ai cum. Da, și am zis, bă, fetele astea au făcut treaba asta. Și ele deschideau Bă, cine știe ce înghețat o mai cumpăra maică-ta între timp. Știi? Trebuie verificat. Nu merge altfel. Să afle dușmanii înaintea ta, adică frații mai mici. Și mă gândeam, bă, cum veneau ele odată la 2-3 zile și deschideau congelatorul și vedeau de fiecare dată aceeași pată mucegăită de vin și o lăsau acolo. Și erau, lasă-mă că o curăță colega care venea și zicea aceeași chestie, știi? Adică asta e generația noastră, mă. N-ai cum. Și am găsit peste tot, deci a fost o mizerie incredibilă, n-a fost numai problema cu vinul. Dar mie vinul m-a marcat complet treaba asta. Deci cum, bă, să lași un frigider să nu, bă, un șervețel îți trebuia și rezolvai tot acolo. Deci a fost genial, efectiv ne-au descris fetele astea două generații într-un hal de n-ai cum. Interesant povestirea. Dar mie ce mi se pare amuzant e felul în care încearcă ăștia mai bătrâni un pic să ne înțeleagă și nu reușesc niciodată. E atât de amuzant că își fac gen anumite păreri și impresii despre noi și de obicei le cam greșesc foarte tare. Le cam greșesc. Da. Acum îți dai seama că mulți psihologi au înțeles care și cum e problema noastră. Adică, eu la vârsta mea, de exemplu, și toți o să trecem sau am trecut pe acolo și presupun că asta e o definiție a tuturor tinerilor, cred că nu face parte din generație. Să avem senzația că știm tot, știi? Că la 16, 17, 18 ani ai liceu, ți-ai făcut și tu prima iubită, ești cineva, tată, ești cineva. Știi? Adică, cumva avem senzația că știm tot până facem niște greșeli și realizăm că nu știm atât de mult. Și, bă, e un lucru mare să înțelegi treaba asta de la o vârstă mai fragedă, știi? La 14 ani tu să realizezi că nu știi nimic și să începi să te documentezi un pic, știi? Că, ce nebun s-ar documenta dacă el știe că știe tot, știi? Adică de ce să mai stai să înveți la școală, de ce să mai asculți de prof dacă tu știi că tu știi tot?
știi? Bine, ai senzația că știi tot, că na, la 16-17 ani, la vârsta la care noi chiar credem că știm tot, suntem niște cadeți în teste, suntem niște vai de capul nostru, știi? Da, corect, dar bă, n-am ce să comentez. Singura chestie pe care aș adăuga este că câteodată e și bine să pari că știi tot, gen, Da, nu da. știu cum să explic treaba asta. Da, ai dreptate aici, să știi. Hai să mergem și de cealaltă parte, ca nu cumva, știi care e faza? Noi când povestim anumite chestii la un moment dat, știi, mulți oameni se simt afectați, deși nu despre ei vorbim și atunci ei se gândesc că și ei sunt în categoria aia și ar trebui să se schimbe, știi? Și de fapt ei ar trebui să facă fix inversul, știi? Știau să vorbim despre cealaltă extreme. Extrema, gen, hai să zicem, și tinerii care nu doar că nu cred că știu tot, dar cred că nu sunt în stare de nimic, știi? Da, lor nu ar trebui să le zicem o chestie de genul ăsta. Am vorbit despre asta și data trecută, de încredere. Da. Bă, deci vârsta noastră, concluzia la care am ajuns eu, după după câteva greșeli făcute în materie de relații, mai multe chestii am făcut eu. Bă, am realizat că ai timp cumva de greșeli. Adică dacă nu vrei să înveți, zicea cineva, nu mai știu exact cine, dar știu că am auzit cel puțin odată că oamenii deștepți învață din greșelile altora și dacă nu poți din greșelile altora, înveți din propriile greșeli. Și bă, e foarte greu să înveți din greșelile altora, să știi. Adică îmi vine maică-ta sau taică-tu sau cine vine mai mare și zice, nu fă aia, că pățești aia, tu o să ai senzația că te ia de prost și că el nu știe de fapt ce creier suntem noi. Și de fapt greșim și facem exact și iese totul cum a zis el, știi? Da. Na, adică e greu să asculți de altcineva când știi tot, știi? Acolo vreau să bat un pic. Da, am înțeles care ți-e punctul, boss. Da. Nici nu te contrazic. Da. Dar, să fii la ce vreau să zic înainte, trebuie să ai și un pic de tupeu. Da. Dacă ești tiner. Cunosc mulți tineri care ar putea să facă multe lucruri, dar nu cred, ei în sinea lor, ei nu cred că sunt în stare. Da. Treaba asta se vede foarte mult și în afaceri, dar și peste tot. Deci în carierele voastre, în deciziile pe care puteți să le luați, știi? Multă lume ia niște decizii, deci când are de luat o decizie, se duce adesea cu varianta care e mai sigură, care e mai ok. Da. Deși varianta aia care e mai ok pe termen lung nu o să-l ajute așa de mult. E o chestie de, ok, ies din zona de confort și mă risc sau rămân acasă unde e bine și cald. Da. Și exemplul cel mai clar este, spre exemplu, când absolvești liceul, ți-ai dat bacul și ai de ales, ok, ce fac mai departe? Mă duc și studiez în alt oraș sau rămân acasă? Studiez la Lucian Blaga, știi? Asta e o decizie de genul ăsta, știi? Da. Ce e vorba de zona de confort? Da, sau chiar plec în altă țară sau nu? Uitați, spre exemplu, eu pot să vă dau exemplu meu. Eu am decis să plec în Germania. Să studiez în Germania. Și pe mine chiar m-a ajutat treaba asta, gen, m-am dezvoltat foarte mult de atunci ca și persoană. Am început să înțeleg lucrurile puțin altfel. Deși trebuie să vă spun, nu a fost ușor. Viața nu e roz. Și nu e tot timpul ușor. Ar fi fost probabil mult mai ușor să fac anumite lucruri în România, să studiez în România. Dar faptul că am ieșit din zona de confort, cum ar veni, bă, la sfârșitul zilei te face să te simți bine și vă recomand să faceți treaba asta. Gen, chiar dacă pare un pic, te sperii un pic treaba asta, peste un an, doi o să zici, bă, ce bine că am făcut-o. Da, exact. Uite unde am ajuns, știi? Păi uite, cel mai simplu exemplu e cu relațiile astea din ziua de azi. Hai să-i scriu fetei, știi? Adică trebuie să gândești un pic la treburile astea. Uite, îți dau exemplu meu. Eu eram foarte timid înainte să-mi dau un pic drumul la tupeu. Și mă gândeam în felul următor. Bă, nu-i scriu că mi-e rușine, nu pot. Nu puteam efectiv să intru în conversație cu ea. Și acum tot ce trebuie să faci e pur și simplu să te gândești, bă, de ce nu-i scriu? Adică dacă îi scriu și vorbesc cu ea și mă cunosc cu ea, de exemplu, am șansa să găsesc un partener care să mă aducă la un alt nivel și dacă nu-i scriu, am șansa să cunosc pe cineva și apoi să înțeleg că nu e făcut pentru mine și punct. Adică, înțelegi unde bat? Adică trebuie să gândim... Vrei să zici că... Da, gen orice ai face, tot e mai bine.
decât să nu-i scrii. Da, orice faci e mai bine decât să nu-i scrii. Adică dacă nu-i scrii, ești automat un pic slab de fire. Adică nu vrei să-ți asumi, nu vrei să te deschizi în fața nimănui. Cam asta arată. David, orice decizie e mai bună ca nicio decizie. Da, exact. Mamă, ce cuvinte, stai să notez undeva. Da, o zis-o nu știu ce general american, eu vreau să dau quote, problema e că i-am uitat numele, deci o să zic de parcă am zis-o eu. Vlad 2020. Da. Orice decizie e mai bună ca nicio decizie. Ok. Mă pun acum să scriu pe citate.ro să nu mi-o fură nimeni. Automat, gata, băgăm copyright pe treaba asta. Da, deci dacă nu știți ce să postați când faceți poze cu voi pe Instagram și vă trebuie un citat care sună frumos, dar n-are nicio legătură cu poza, ca orice alt citat. Ce citat are legătură cu poza în ziua de azi? Adică ele postează, ei sau ele, mă rog, acum... Ei sau ele, dar știi la ce ne referim? Bă, deci vezi poză cu ea, selfie. Da, băgăm selfie-ul pe Snapchat, obișnuitor selfie pe Snapchat și când te uiți în citat, îl vezi pe Blaga, cum dă ce are el mai bun acolo și tu rămâi prost, că n-ai înțeles absolut nimic din ce a zis, dar bă, bravo, foarte inteligent, într-adevăr, m-a spart, e extraordinar. Da, adică, bă, dacă postați chestii deștepte și ce mai la mod acum? Oscar Wilde. Da, am văzut. N-ai, bă, cum, nu dai. Nu, deci pe Instagram trebuie să înțeleagă lumea, bă, dacă postați citate inteligente, nu vă face pe voi inteligenți, adică nu, e ok. Da, citatul nu-l face pe om. Asta trebuie trecută undeva neapărat, da. Titlul de astăzi. Citatul nu-l face pe om. Să știi că ar fi bun. Da. Ok, hai că am trecut și trecem acum la următoarea generație. Generația Y, zis și milenialii. Bă, ce-am văzut eu din perspectiva mea, ce-am văzut eu până acum, sunt mult mai liniștiți decât noi. Nu ți se pare? Noi suntem așa un pic mai săltăreți, mai mai trecuți un pic prin viață, știi? Și atunci s-au obișnuit, s-au imunizat la anumite lucruri, care pe noi încă ne agită, să zic așa. Da, sunt o generație flexibilă. Adică aceiași părinți din generația milenialilor pot să fie încă cu ticuri de pe vremea comunismului sau aceiași părinți poate să fie un părinte care să zici că e din generația noastră, din generația Z, cu care să te înțelegi. Știi, un om... Da, deci fix la asta mă gândeam și în momentul ăsta. Nu știam cum să o zic, dar ai zis-o tu perfect. Deci asta e ciudat la generația Y, nu? Da, Y. Sau generația Y. Cum ți-e mai ușor? Ei sunt foarte diferiți unul de altul, gen, poate să fie gen ca în stilul oamenii care ascultă podcasturi și stand-up și așa mai departe, genul ăla de oameni, sau poate să fie celălalt gen de oameni, știi, aproape comuniști, gen, nu prea poți să-i bagi pe toți într-o oală, știi? Decât că, nu știu cum să explic, e ciudat. Adică și generația noastră e ciudată, dar și ei sunt pic ciudați. Da, ei sunt începutul ciudățelului, știi? Acolo a început totul. Da, acolo ei au dat drumul. Da, cumva, știi, ei sunt o generație trecută, dar nu prea prin comunism, prin Ceaușescu, să zic așa, prin regimul lui. Ei sunt un pic trecuți prin aia. Ei pot să zici că simuni la ideile astea de propagandă și tot felul de chestii de genul, dar au și o tentă de paranoie. De Bill Gates și cu chipurile și, știi? Adică, Da, oricum, o să o generație interesantă. Da, generația de la Revoluție. Bine, când a fost Revoluția, ei aveau 9 ani sau așa. Bă, ei au prins puțin. Adică ei generația care îți vin la o cabană cu pălinca în mână și zic, bă, hai să vă povestesc eu cum am ieșit în 89 și vedeam cadavre pe stradă. Știi, ei sunt genul ăla de oameni care o să iasă să-ți povestească cum era cu rație. Știi, părinții din generația aia, din anii dintre 77 și 95, în mare parte, bă, ei, hai să le dăm la copii că noi n-am avut. Am întâlnit foarte mult ideea asta. Hai să le dăm lor că noi am prins comunismul și n-am avut. Că noi aveam rație, tot felul. Știi? Da. E interesantă și gândirea asta. No, bun, trecem la următoarea. Cred că ultima, dacă ar fi să comparăm 3 generații. Generația X
proful meu de geografie, fostul meu profesor de la Bruckenthal, ne-a întrebat mai întâi, bă, aveți careva părinți născuți prin 66? Sau din 66 în 76, mai Ah, știi treaba aia cu decreței? de creței Da, crescuți cu adică, cheia la gât. da, exact. Deci, ca să înțelegeți, decreței, în vara anului 67, 1967, s-a interzis avortul. Și, na, vă dați seama că generația asta, să zic așa, a umplut grădinițele și școlile și înțelegeți ce zic. Adică a fost un burst out foarte mare de copii atunci. Da, Adică, nu toți dintre ei doriți. da, a crescut rata fertilității în România foarte mult. Na. Și, na, vă dați seama, nu toți au fost doriți, că de-aia sunt prenumiți de creței. Bă, nu știu ce să zic despre ăștia, n-am întâlnit foarte mulți. Ei aici nu cred că greșesc dacă îi pun pe majoritatea în oala conservatorilor. Da, oarecum da. Ei au crescut, ei au mușcat ca lumea din comunism. L-au văzut. În general nu e ok să generalizezi, tocmai pentru că toată lumea e unică în felul său. Doar că la ei aici, dacă ar fi să generalizez o chestie despre ei, aș zice că sunt mai conservatori, mai de dreapta în gândire. Genul de oameni care l-ar vota pe Trump. Da. Apropo, felicitări Biden. Da, felicitările mele. Biden. Mă rog. Da. Bă, se spune, am văzut un studiu despre generația X care spunea că ei au avut cele mai puține prezențe la vot. Cea mai slabă prezență la vot. Oare are legătură cu faptul că au prins comunismul și nu prea mai au încredere în guvern? Oare cumva au crescut cu ideea de, bă, guvernul e rău și ne vrea răul? Adică dacă te-ai născut în 66, ai prins în jur de 20 de ani de comunism. 23, dacă nu greșesc. Da. No, 23 de ani de comunism. Tu la 23 de ani ai ieșit pe stradă și ai văzut oameni împușcându-se civili între civili. Adică e ceva, bă, e o experiență. 23 de ani în comunism, eu n-aș fi rezistat. Eu n-aș fi putut. Nu știu, mie mi se pare... Bine, acum eu n-am studiat foarte mult regimul comunist din România și cum a fost și ce a fost. Dar ei l-au prins ca lumea pe Ceaușescu și au văzut ce au făcut și au văzut ce înseamnă o revoluție și când se ridică om împotriva altui om. A fost, nu știu, cumva mi se pare că au rămas paranoici față de guverne. Și într-un anumit fel au și trecut prin multe, știi? Da, au trecut prin multe, nu poți să vinovățești. Noi criticăm mult și pe bună dreptate că... Da, dar și ei ne critică pe noi la rândul lor. Și ei ne critică pe noi, dar până la urmă cele mai multe aberații ei le zic, știi? Hai să punem cărțile pe masă. Să vină tot timpul cu ideea de, bă, ăștia nu-și mai trăiesc copilăria. Știi? Ok, adică, bă, noi îi criticăm și pe bună dreptate, dar faza e că într-un anumit fel trebuie să-i și înțelegem. Că până la urmă ei au și trecut prin foarte multe lucruri, știi? Gen, comunismul, după aia au avut revoluția care ar fi trebuit să iasă mișto și nu a ieșit bine deloc. A fost o perioadă, mai ales perioada anilor 90, a fost foarte ciudată. Și-a luat țeapă de la foarte mulți politicieni. Da, exact. Și atunci paranoia aia față de guvern. Da. Conspiraționiști, tot de acolo. Imaginează să tot votezi un om, să votezi un om și apoi să-ți dai seama că nu e așa cum pare. Da. Și apoi îl votezi pe ăla care îl critică pe ăla pe care l-ai votat tu, tocmai ca să te salveze de el. Da, și spui speranța în el, știi? Și nici ăla nu e așa cum pare. Ai văzut și apoi îl votezi pe al treilea și nici ăla. Gen, e aiurea, știi? Nici nu mai știi ce să votezi. Exact. Am zis, îți face o paranoie foarte mare. Adică, uite, știi cum a început regimul lui Ceaușescu? El a fost el a condus foarte bine țara, preț de câțiva ani. După a avut o vizită în Coreea de Nord, unde s-a schimbat-o de acolo, Coreea de Nord și China. Astea două țări. Bă, când a văzut ce acolo, a zis, gata, tati, facem să fie bine. De atunci s-a schimbat tot. El până atunci a guvernat foarte bine chiar. Da, deci ca să înțelegeți, Ceaușescu când a venit la putere după Gheorghiu Dej, cred că în anii 65, nu vreau să greșesc, cred 65 sau 75, nu știu sigur. În orice caz, el când a venit la putere a avut vreo câțiva ani de liberalizare. A început să le dea liber la jurnaliști, să le dea mai mult liber la oameni. Încet se ducea spre o democratizare a țării, să zic așa. Și apoi ce s-a întâmplat este că el s-a apucat să facă
să facă un tur al Asiei, știi? Și a ajuns în Coreea de Nord, mi se pare, Da. și l-a văzut acolo pe Bunicul lui Kim Jong-un. așa. Bă, și îl vede pe ăla cu manifestații, cu nu știu ce, toată lumea îi se închină, îi se roagă, știi? Gen stilul ăla de, mamă, ce Da. mișto. Păi pot și eu așa, Da, și a putut aparent, știi? Da. știi? Da, din păcate eu zic că România ar fi ajuns foarte departe dacă Ceaușescu nu făcea vizitele alea. Dacă n-ar fi devenit comunistul ăla radical. Bă, ar fi ajuns departe, mă. Că o duceau bine. Da, O da. duceau foarte bine. Bine, problema era că și Ceaușescu el nu era făcut să fie conducător. Mhm. Și el nu avea treabă cu conducerea, gen dacă Da. te-a pus dacă l-ai fi luat din 100 de oameni și le-ai fi dat la toți teste de personalitate să vezi Nu care... l-ar fi luat automat. Nu, nicio șansă. El Da. era om simplu. N-avea el facultate sau ceva. Era om simplu, om de rând. Da, așa. Nu vrei să te conducă un om de rând. Dacă țin minte bine. Mă rog. Bun. Deci, hai să terminăm repede cu topicul ăsta. Deci, avem generația X, milenialii și generația Z. Nebunii, adică noi. Bă, eu zic că generația noastră se încadrează, cum a zis un profesor din România, generația cu gluga pe cap. Noi suntem aia, cu gluga pe cap, cu urechile în căști, strigă mai cât prin casă, nu auzi. Căștile în urechi. Da, ce-am zis? Urechile în căști. Hai de capul meu. Mă iertați, e târziu când filmăm. No, ăștia suntem până la urmă, asta ne caracterizează. Să fim noi cu gluga pe cap, să nu ne vadă nimeni, știi, să treci pe stradă, să nu saluți pe nimeni. Noi suntem generația pe care i-au favorizat purtarea măștii. E foarte bine, tati, pun masca, nu trebuie să salut pe nimeni, n-am nicio treabă, merg pe stradă în treaba mea, știi? Și dacă n-am salutat pe cineva, am o scuză. Nu trebuia, știi? Da. Na. Apoi avem mileniali. Acum nu mai trebuie să dai mâna cu oamenii cu care nu vrei să dai mâna. Tu îți dai seama? Poți să te închini în stil japonez. Da, țin distanța că mi-e frică de corona. Cum să nu? Da. Sau dacă nu vrei să-ți vizitezi bunicii, ai o scuză. Da, tu îți dai seama. Tu îți dai seama cât a avut de suferit RDS și EON acum în perioadele astea cu Zoom? Doamna, mi-a picat internetul, doamna, mi-a picat curentul. Hai de capul meu. Ce înjurături probabil că trag profesorii către companiile astea. Da, bun, după avem milenialii, zis și baby boomers, sunt generația aia flexibilă în comparație cu noi, ei pot să devină noi foarte repede, ei sunt cumva la mijloc, știi? Ei pot să fie repede generația X, dar în același timp pot să fie și repede generația Z. Și asta o putem observa foarte repede la părinții noștri, știi? Bun, și după avem generația X, oamenii care o să fie tot timpul foarte precauți ca nu cumva să se ajungă iarăși la comunism, care o să facă probabil că decizii aspre când vine vorba de copii și de voi în general, numai cu pretextul în conștiință că hai să nu se ajungă iarăși acolo și să te păzesc de greșelile mele. Da. Da, e interesant subiectul despre generații. Acum îți dai seama că tot timpul o să fie tabere multe. O să vină generația X și o să ne contrazică, generația noastră o să-i contrazică pe ei, apoi apar ceilalți și ei o să zică aceeași chestie, că voi greșiți, știi, niciodată nu o să aibă nimeni dreptate aici, din păcate. Da. Cam astea ar fi în mare parte diferențele mari dintre generațiile noastre. Da. Auzi, tu ai observat cât de influențați sunt oamenii în general? Acum nu vorbim iarăși de generații. Oamenii în general de mentalitatea de grup. De efectul ăla de turmă. Da, 100%. Deci e o chestie foarte interesantă. Dacă vă place psihologia și dacă vă plac oamenii, studiați mentalitatea de grup. Da, e foarte interesant. Adică dacă tu ești la școală și ești băiat bun și ai anturaj prost, s-ar putea să ajungi ca ei într-o zi. Sunt foarte mari șanse. Pentru că fac ei ceva și automat faci și tu aia cândva. La un moment dat o să o faci. Că n-ai cum să nu cedezi. E imposibil să nu cedezi. Mai mult decât imposibil. E mentalitatea aia de grup. Că dacă o fac ei, de ce să nu fac și eu? Ce-s mai prost? Corect. Dar n-am vorbit despre asta și episodul trecut? Nu. Nu, ok. Atunci, părerea mea este, de fapt nu e părerea mea, asta e o chestie destul de dovedită. E mai mult decât o părere. Realitatea este că
oamenii sunt influențați de grup mult mai mult decât sunt ei conștienți. Și ca să ne convingem de treaba asta este de ajuns să ne uităm în istorie la ce au făcut, la cât de tare s-au transformat oamenii în anumite situații. Doar prin faptul că și grupul din ei, din preajma lor era diferit. Da. E de ajuns să ne uităm la, ca și exemplu, ce au făcut Mao Zedong cu tinerii în China. E de ajuns să ne uităm la naziști. Da, și așa mai departe. Da, e foarte ciudată psihologia asta. Da. Sau dacă vreți un exemplu mai simplu de atât, mergeți pe un stadion de fotbal. Da. Studiați oamenii pe un stadion de fotbal. E genial ce poți să vezi pe acolo. Înjură unul și la un moment dat te trezești că înjură toți echipa oponentă, știi? Ei n-au nimic cu ei, dar ei înjură. Da. Deci am făcut un experiment acum câțiva ani. Tocmai pentru că aveam teoria asta în cap și vreau să o verific. Și eu, ca să vă explic contextul, eu nu sunt fan fotbal, absolut deloc. Gen, nu-l urăsc, dar nici nu mă interesează. Da. Așa că am mers pe un stadion pentru că s-a jucat Sibiu cu București, iar Sibiu este orașul nostru, iar București este Steaua, presupun. Da, Steaua. Da, cred că fost Steaua. București n-are echipă principală. Mă scuzați, băieți, sunt ignorant. Nu sunt fotbalist. Nu sunt fan fotbal. Auzi că fotbalist. În fine. Merg pe stadion și începe meciul. Și eu, neavând habar de fotbal și niciun interes în fotbal, mă trezesc jumătate de oră mai târziu, strigând, făcând acea chestie, nici mai știu cum se numește, gen valul ăla, știi, când ridică toți mâinile. Chestiile alea pe care le fac fanii fotbal. În orice caz, galerie, exact. Galerie și tot felul de alte chestii pe care fanii le-am și uitat deja, dar știu că eram foarte engaged. Da, erai gata la momentul de față. Deci, la momentul ăla de față eram gata să merg să-i bat pe bucureștenii avrisiți care sunt ei. Deci eram acolo trup și suflet. Da, asta e vorba. Și eu sunt un om destul de rațional în sine, un om destul de reținut. Deci, asta face mentalitatea de grup din om. Și un teren de fotbal e mult mai puțin decât ce a făcut nazismul. Acolo era mult mai serioasă treaba și mult mai intensă. Categoric, nu le pot. Acolo era deja vorba și de ideologie, de felul de a gândi. Deci de asta vă și zic, majoritatea dintre noi suntem influențați de mentalitatea de grup și nu ne dăm seama de cât destul de greu. Majoritatea dintre voi sunt influențați de câte ceva. Da. Și dacă te apuci să meditezi puțin, o să vezi că sunt multe lucruri pe care le crezi și nu le crezi pentru că ai ajuns tu la concluzia că așa este, ci doar pentru că lumea din jurul tău le crede. Da, nu crezi că de la asta pleacă și problema... Uite că e un topic relativ recent. Nu crezi că de la asta pleacă și problema cu bullying-ul în școli, în viața de zi cu zi? Eu zic că de la asta pleacă. Bullying-ul? Da, într-o oarecare măsură, da. Pleacă de la asta. Parțial, da, parțial. Pentru că automat o să-ți vezi prietenii făcând ceva și nu e nevoie să fie mulți. 2 persoane, atât. Da. Și bullying-ul vine în multe forme, fizic, verbal, cum vrei. Dar se spune, știi vorba aia că vorbele rănesc mai mult decât palmele. Adică poți să faci mult mai multe cu vorbe alese bine decât cu o palmă. Mult mai mult. Da. Din păcate. Acum depinde de la caz la caz. Da, depinde și de cât de tare e palma aia, dar... Corect, într-adevăr. Da, adică oricât de mult ar zice oamenii că eu nu sunt interesat de ce zic cei din jur, te afectează, mă. Te afectează să mergi în fiecare zi la școală și să se întâmple aceeași chestie, să se ia tot același om de tine, știi? E un subiect destul de nașpa în România și mulți oameni, din păcate nu-l înțeleg și nu-l iau în serios, să zic așa. Deci în primul rând, legat de bullying, în primul rând, marea problemă este că profii nu știu cum să se ocupe de așa ceva. Școala în general nu are nicio reacție când e vorba de bullying. Sau reacția pe care are școala este destul de slabă, e ceva de la modul elevul nu s-a comportat într-un mod exemplar, așa că îi trimitem mai întâi îl avertizăm pe el, apoi trimitem la părinți niște avertismente și așa mai departe. Da. Tot felul de lucruri de genul ăsta, care în general nu fac nimic.
Da. Pentru că profesorii de fapt nu conștientizează că problema e mult mai adâncă decât ca să se poată, deci e prea adâncă ca să se poată rezolva cu niște, cum le zicem la alea care le trimiți la părinți? Mustrări, observații. Mustrări, exact, mustrări și observații. Uh-huh. Nu ajută. Nu prea interesează. Bă, da, eu zic că pleacă de la educația de acasă. Adică pleacă de la educația de acasă și pleacă un și de la faptul psiholog. că sunt tineri. Da, sunt tineri. da, Toată lumea e da, gen, exact. ăștia sunt copii, mă. Ăștia care fac bullying, copii, ei învață să interacționeze cu alți oameni. Ei sunt la etapa aia în viață în care, ok, încearcă să vadă ce pot să facă, ce nu pot să facă. Bă, nu neapărat. Adică la liceu, de exemplu, eu zic că pleacă de acasă. Adică fiecare are în el, exact cum avem bine, avem și rău, zic eu. Adică fiecare are impulsurile de a face bine și la fel ai și impulsurile de a face rău. Acum depinde de ce vezi acasă. Adică da, dar nu asta vreau să zic. Vreau să zic că sunt încă imaturi majoritatea dintre ei. Da, ce drept. Un om matur nu are timp să facă bullying. Exact. Deși trebuie să dau dreptate, sunt adulți care încă mai fac treaba asta și probabil motivul principal este că ei încă sunt nesiguri. Au adânc în ei o anumită lipsă de stimă de sine și atunci încearcă să o ascundă. Da, dar are legătură și cu caracterul fiecare. Adică eu când mă uit, de exemplu, dacă aș avea acum față de mine, în fața mea un om care face bullying în fiecare zi la școală, da, 16, 17, 18 ani, mă rog. Bă, ce aș vedea, cel mai probabil, exprimându-se clar pe el, ar fi dorința de a domina. Tu, când realizezi, deci eu pe un om care face bullying văd următoarele chestii. În primul rând e dorința de a domina, dorința de a ști că ești în putere. Okay. Și în al doilea rând se vede o slăbiciune imensă. Pentru că niciun om nu și-ar dori să fie în putere atât de mult cât să recurgă la chestii de genul, când știe că cineva e mai presus decât când știe că, uite, de exemplu, fratele meu mai mic. Dacă eu în fiecare zi aș aminti lui că eu sunt mai puternic decât el și l-aș bate ca să-i dovedesc treaba asta în fiecare zi, da, să-l bat violent. El ar merge la școală și ar bate pe ea mai mici decât el ca să-și dovedească lui însuși că e puternic. Știi ce zic? Posibil. Da. Adică totuși pleacă de acasă, multe. Adică dacă acasă taică tot, dă în tine, ca lumea de tot, nu, dă în tine, te bate, da? Tu când ajungi la școală, automat o să te apuci de cineva să-i dai, că n-ai cum. Adică până la urmă, emoțiile alea și furia pe care o trăiești în momentele alea, nu pleacă așa ușor, rămân. Și când se adună, o să dai înapoi la un moment dat și nu poți să dai în taică-to, că te bate de nu te vezi. Mergi la școală și pe care îl prinzi mai slab îi dai. Știi? Adică nu o să vezi niciodată unul care face bullying să se ia de cel mai mare și tare din clasă. Nu? Îți iei prada cea mai simplă, cea mai ușoară. Că n-ai cum, bă, dacă tu vii cu intenția de a arăta dominanță și putere, nu te iei de ăla care știi sigur că îți dă una și leșini. Știi? Ba, depinde aici. Bă, depinde și de tupeu. Adică depinde de la caz la caz. Cel mai tare, știi? E și vorba de știi care e treaba cu dominanța? Da, te iei de la care e mai slab ca tine tocmai pentru că știi că nu poate să-ți dea înapoi, dar asta nu e o lege general valabilă pentru ăștia care sunt dominanți. Da. Mulți dintre ei nu au nicio problemă cu aia care sunt mai slab ca ei pentru că îi consideră inferiori. Ei vor se iau doar de ăia care încearcă cumva să le atace poziția de șefi, de lideri, de masculi alfa. Și atunci o să-i vezi că se bat cu alții care și ei sunt masculi alfa, știi? Tocmai ca să-și păstreze poziția, ca și la gorile. Da, exact. Adică o să te iei repede de ăla care îți amenință... Au venit să-ți fure femelele. Da, să-ți fie rușine. Da. Da. Na, e o problemă destul de mare și cumva nu e luat atât de tare în serios. Știi? Da, și ce mi se pare mie amuzant e că avertismentele astea și mențiunile astea sau cum le mai zice, cum ar trebui ele să rezolve o problemă dacă copilul ăla face la școală ce vede el acasă? Gen, tu îi trimiți avertisment părintelui, da? În care îi zici, ok, copilul dumneavoastră... Observație, da. Copilul dumneavoastră face asta și asta. Așa. Și da, el face exact doar ce-a văzut, știi? Gen, ce-a învățat. Da. Păi, man, tu nu-l ajuți cu nimic prin treaba asta. Adică dacă îi trimiți observația lui taică-so care îl bate acasă și ăla e motivul pentru care el îi bate pe alții la școală,
ce se întâmplă? Îl bate încă o dată și se accentuează numai problema. Adică, bine, și psihologii din școli nu-și fac treaba atât de bine, părerea mea. Psihologul pe care l-am avut noi la Ghibu, de exemplu, nu e atât de strălucit. Adică nu ne-au predat, noi i-am zis hai să vorbim despre teme actuale, hai să vorbim de exemplu despre lucruri care ne interesează și pe noi și-o ținut-o pe a ei, hai să vedem ce înseamnă gânditul. Oh, da, gânditul e important, da, e bine să ai creier. E important să știi. Adică Da, nu zic că nu zic să nu-și Mhm. predea materia psihologii. Adică e necesară să vă predați, dar ca idee trebuie discutate unele teme cu elevii. Pentru că ei nu le discută cu nimeni și nediscutând de ele cu nimeni, cum să se rezolve? Știi? Corect. Da, e o problemă, cred că nu doar în România. Faza e că oamenii și sunt prost plătiți. Da, nu, de unde să-ți dai interesul? De unde chef, da, știi? Corect, exact. Nici nu prea ai ce să le ceri. Și ciudat e că, bine, ei sunt psihologi, dar nu știu câți elevi au mers la psihologul școlii până acum. Nu cred că merge nimeni. Știi de ce? Pentru că te vede lumea pe hol. Te vede lumea când intri în cabinetul de psihologie și te pui pe canapeaua aia. Și o să zică, ăla a mers la psiholog. Și multă lume nici nu se gândește care cum să-i ajute, gen. Păi normal, adică Ca să mergi la psiholog trebuie să te gândești că problema e de la tine. Și multă lume nu ajunge la concluzia asta. Câteodată e problema de la ei, câteodată nu e de la ei, dar în majoritatea cazurilor ei tot o să consideră că nu e de la ei. Da. Știi? Și atunci nu ai niciun motiv să mergi la psiholog. Da, adică uite, de exemplu la noi tot timpul a fost ideea asta. Bă, nu faceți bullying că e rău, că te afectează foarte tare, că nu știu ce. Și în mare parte s-a și ținut. Acum certurile dintre colegi și așa nu se pun ca și bullying. Eu mă refer la bullying să te iei de cineva în fiecare zi și să-i faci viața amară în fiecare zi să-și urască zilele de școală. Ala e despre ce vorbesc eu. Și totuși revenim la problema cu nu vor să discute despre asta pentru că îl consideră un subiect prea tabu de discutat. Știi? Cine nu vor să discute? Elevii și profesorii. Fii atent, un elev care trece printr-o problemă de genul, cred că ar vrea să discute, dar nu are cu cine. Pentru că simte că profesorii nu știu să-și facă legătura aia cu elevul, încrederea necesară cu elevul, ca elevul să zică, uite, asta e problema. Să-l ia pe dreapta, hai un pic să discutăm și să zică, asta e problema mea, vreau să mă ajuți. Trebuie să fie un nivel de încredere acolo, nu poți oricum. Da. Ok, dăm voie să te întreb ceva. Voi aveți probleme cu bullying-ul la Ghibu? Bă, nu știu să zic. Mă jur că nu știu. Adică tot timpul a fost campania asta împotrivă. Hai să nu facem, că nu e cool, că distruge oameni și s-a luat foarte în serios. La noi cel puțin s-a luat în serios. Adică ni s-a zis, bă băieți, la un caz de bullying raportat, ne vine inspecție în toată școala. Și dacă ne vine nouă inspecție, vă inspectăm pe voi în catalog. Știi, cam așa s-a pus problema. Și nu-i fain, după nu prea mai e chef de chestii de genul. Am înțeles. Adică eu asta am auzit-o de la un profesor, ce zic acum. Și automat nu mai e chef, bossule, să te duci să te iei de cineva când știi că tu rămâi repetent. Bă, automat rămâi. Îți dai seama cum o să se uită profesorii la tine pe hol când o să se uite-l pe ăla din cauza căruia ne-a venit nouă inspecția acum și ne-au prins fără să pună în baie. Știi? Da. La noi deci la noi ne-au prins cu mizeria de sub preș. La noi la Ghibu, dacă vii după ora 10:30, nu mai găsești să pun. Dacă sarea e aurul alb și Bă, da, întrebarea e, voi măcar aveți apă caldă? Da, avem. No. Bine, avem apă caldă la mai privilegiați că ăștia de la Goga. La unul dintre etaje avem, la restul nu știu să zic, că n-am simțit-o odată până acum. Acum nu știu, bă, apă caldă, hai să-ți explic cum e la noi cu încălzirea. La noi încălzirea se dă vara, nu iară. Probabil, bă, nu știu ce-i de reglat la centrala aia, dar toată vara ne plângem de niște calorifere fierbinți și avem băncile lângă calorifere și e cald de mori oricum, pe lângă calorifere. Și iarna cu gicile pe noi, ce să facem? N-ai treabă. Acum, nu pot să zic că e totul negru, că avem și părți frumoase. Că după n-ar mai veni nimeni la Ghibu. Da, mă, tu trebuie să promovezi Ghibu. Da, domnul vicepreședinte, haideți să... Da. Eu și cu Trump. Nu, Biden. Fac, am greșit. Nu vrem să fim Trump. Don't be Trump, boys. Don't be chiar. Bă, eu sincer zic că nu țin cu niciunul.
Nu cunosc situația, nu mă pot băga să-mi dau cu părere niciodată. Nu-s din America că să știu ce a făcut fiecare, deci nu pot să zic că Botescu ăla. Da, deci oameni, dacă nu știți, au câștigat Biden. Da, au câștigat. Sau cum place mie să zic Biden. Bidon. A fost tight lupta asta. Da, a fost. Cine s-ar fi gândit că s-ar putea să piardă Trump într-o zi? Dar îmi place că foarte mulți români au făcut cum se face de obicei la atentatele teroriste. Imediat au fost toți, bravo Biden, felicitări, dar ei nu știu cine e și ce face și așa, nu știu ce și cum a făcut prin America și ce scandaluri a avut prin 89, dacă ține minte bine, cam atunci a avut el. A avut niște scandaluri enorme, documentați-vă puțin pe tema lui. Noi nu știm cine e, dar e un om extraordinar. Nu știu, dar e genial. Eu urăm mult succes. Deci om ca Biden, nu mai găsești, mă, ce ai, stai cu minte, om ca ăla, deci când am avut o roata spartă la BMW, a venit el și n-ai mă, unde nota 1000. N-ai mă, cum, românii sunt zei pe treaba asta, nu ne întrece nimeni. Toți știm să ne dăm cu părerea necunoștință de cauză în România, e un talent născut. Da. Și toți acum s-au luat de Trump, ai văzut, dar nu știu niciunul ce probleme are și așa. Bine, 50% nu știu, cel puțin 50%, asta pot să pun pariu pe casă, cel puțin 50% nu știu. E bine să ai, e fain să ai o părere. E foarte fain să ai o părere, din păcate. E nașpa că prea multă lume are păreri, dar gen, pentru ăla care are o părere e fain, că zice și el ce are de zis. Știi? Da, știi care e problema? Că aici iară intervine mentalitatea de grup. Că dacă au mai mulți proști aceeași părere, au senzația toți că e bună, când de fapt e la mentalitate greșită. E foarte trist. Corect. Dar ține și de caracterul omului. Cum știi să-ți ții părerea? Că până la urmă adevărul iese la suprafață. Și părerea ta, fiind bună, o să se dovedească că e bună la un moment dat. Știi ce zic? Și aia proști o să realizeze într-un final. Știi? Dar până atunci tu trebuie să reziști curentului de mentalitate în grup. Cam asta e chestia. Da. Corect. Ai văzut acum, m-am uitat tot timpul, am fost bombardat pe internet până acum de ce s-a întâmplat prin Viena și Franța. Condoleanțele mele sincere, apropo, dacă cunoașteți pe cineva de acolo. Nu sunt la curent. Ce s-a întâmplat? Deci a început cu Franța, în Notre-Dame s-a intrat cu un cuțit. Bine, autoritățile au zis că e islamul, mă rog, nu-mi dau cu părerea. Și s-a intrat cu un cuțit și au început să facă ravagii și au dat stânga-dreapta și au făcut ceva victime. Și apoi a fost în Viena, iarăși. S-a intrat cu o armă de foc automată. În centre, a fost într-un centru evreu, parcă în 2 restaurante, cam așa ceva. Deci au fost în zone publice în orice caz și au început să tragă în oameni. Am înțeles că au fost 4 morți și 20 de răniți, dacă nu mă înșel, cam așa ceva. Oscilează, bun, la răniți oscilează, dar sunt 4 victime decentate. Și a intrat poliția. Oricum, îți dai seama ce se întâmplă la atentatele de genul? Ce vrea de fapt să facă un terorist într-o chestie de genul? Să filmeze toată lumea dacă e posibil. Să arate cât mai multă teroare pe internet. Pe mine cel mai mult ce mă deranjează la treaba asta e, pe lângă, ok, hai să recunoaștem, majoritatea dintre noi nu sunt speriați de terorism. Da. Când noi suntem în România, cine vine să pună o bombă? Cine vine să pună o bombă în Sibiu? A declarat SRI-ul, mă, că au ridicat nivelul de alertă, că noi suntem în Europa. Man, stai cu minte, nu vine nimeni. Bine, ok, dar pe mine cel mai mult ce mă deranjează de la treaba asta e că știu că am prieteni musulmani și treaba asta pe ei îi pune într-o situație foarte jenantă, pentru că ei n-au nicio legătură cu ce se întâmplă acolo și totuși într-un anumit fel sunt văzuți, știi, gen, dacă cineva pune o bombă și e musulman, da, automat când vezi unul pe stradă te gândești, da, exact. Dar de ce are geaca așa umflată, știi? Gen... Da, imediat încep glumele. Dacă nu e grație, și ce mă deranjează cel mai mult la toate filmările pe care le-am văzut, se aplică prea mult sindromul genovese, dacă știi despre ce vorbesc. Dacă nu știi, vă explic la toți acum. Sindromul genovese e atunci când auzi pe cineva strigând, de exemplu, și tu știi că are nevoie de tine și zici, lasă că merge altul. Și eu pe ăsta pot să-l aplic pe toți care filmau de la apropiere. Că, dacă filmai de la tine din bloc, automat nu te duci jos să te împuști aia pe acolo, știi?
Au fost mulți care au filmat de la 10 metri ei erau deasupra în apartament și îl filmau pe terorist cu arma în mână, AK-47, din câte am văzut. Mă rog, sindromul ăsta e atunci când vezi pe cineva în pericol și zici lasă că se duce altul. Și foarte, pe mine mă nenorocește numai când văd o chestie de genul și se aplică mult în România. Pentru că, nu știu dacă ai văzut pagina de Instagram Stop Bully România, arată foarte multe cazuri de genul. Deși nimeni nu zice de ei, majoritatea zic de aia care fac problema în sine, care bat persoana sau mă rog ce se întâmplă în videoclip. Dar eu mă uit, cum să stai și să te uiți cum ăla suferă acolo și tu să aștepți să vină ambulanța, știi, să nu te duci să-l ajuți. Îți cade încrederea în umanitate când vezi o chestie de genul. Să-i vezi 100 de oameni așteptând și uitându-se, efectiv. Înainte să vină ambulanțele, înainte să se întâmple tot. Nu știu, te nenorocește să vezi. Acum, bine, gândește-te în ce situație îți puși fiecare. Acum mă refer strict la atentatul din Viena. În ce situație ai fi pus? Știi? Adică să știi că e unul înarmat gata să te omoare, e nevoie de un curaj extraordinar să te duci și să scoți omul ăla din zona de tragere. Știi? Da. Adică s-au văzut pe filmări mulți polițiști care intrau în zone nesigure, numai ca să verifice de civil să scoată pe toată lumea. Și eu zic că, uite, e unul dintre motivele pentru care am ales treaba asta, să plec la academie după BAC. Știi? Nu știu, am simțit eu nevoia să fac ceva. Ca să înțelegeți treaba cu Genovese. Kitty Genovese a fost o fată care în 1964 se întorcea acasă. Noaptea. Stătea la bloc. Era undeva la 3 dimineața și înainte să intre în casă vine unul la ea și o înjunghe de 2 ori în spate. Fata strigă, Dumnezeule, m-a înjunghiat, ajutor. Afară era destul de frig. Au aud câțiva vecini, dar nu se întâmplă mare lucru, pentru că nu-și dau seama că e... Bă, frate, ești cumva pe Instagram? Nu. Nu? Nu. Am uitat să-mi scot telefonul de pe sunet. Te caută prietenii, boss. Probabil. Mă rog, hai, continuă. Eu știu povestea oricum, că am studiat-o. Deci, după asta... Dar acum nu mai știu să povestesc, mă înțelegi? A fost înjunghiată de 2 ori în spate, în momentul în care a strigat ajutor, m-a înjunghiat. Niciunul dintre vecini, bine, a trezit vecinii, ca să ne înțelegem. Vecinii erau treji. Și ăla văzând că nu vine absolut nimeni, ea a stat acolo pentru o perioadă de timp, vreo 10-15 minute, a stat acolo înjunghiată pe jos, așteptând să vină cineva să o ajute, strigând după ajutor, vecinii nu s-au clintit unul din pat, în fața blocului, ăla a venit, a mai înjunghiat-o de vreo 15 ori. Fata a fost și violată și apoi omorâtă, în fața blocului, încă strigând după ajutor. Ceea ce caracterizează foarte, foarte rău sindromul ăsta. Și mi se pare agravant de tot ce se întâmplă. Pentru că e foarte văzut în social media, peste tot unde te uiți, poți să vezi treaba asta, la nivele mai mari sau mai mici. Dar e nepăsarea aia cumva, e un fel de egoism. Știi, de ce să mă risc eu pentru el? Știi? Da, e o chestie că, dacă nu se bagă nimeni să o ajute, de ce să fiu eu ăla? Da. Știi? Care o face. Dar, nu știu, hai să vorbim despre altceva, nu-mi place subiectul ăsta. Nici mie, e urât, n-ai ce să zici. Numai când te gândești că există oameni care star să se uite sau să audă treaba asta. Eu n-aș putea. Efectiv, numai să aud pe cineva strigând afară, automat ies la balcon să văd ce e, indiferent că e ceva rău sau nu, știi? Așa de curios. Da. Da, am terminat-o un pic pe o notă mai urâtă de data asta. Data viitoare începem pe ceva foarte fericit ca să compensăm. Ai ceva fericit pentru sfârșit așa? Bă, nu prea. Mă gândeam să mai povestim azi și despre relațiile alese greșit, dar o lăsăm, zic, pe data viitoare, că e o temă foarte lungă. Foarte lungă. E lungă, hai să discutăm puțin despre conspirațiile din România. Ce părere? Oh, da. Da, yes. E temă care îmi place. Deci, oameni buni, doar pentru faptul că
pare că are dovezi, nu înseamnă că e reală, da? Băgați-vă treaba asta în cap, vă rog eu, pentru numele lui Dumnezeu. Nu mai credeți toate prostiile de pe Facebook. Bă, Facebook nu este, cum să zic, sursă de încredere de documentare. nu este o sursă 100% corectă. Da? Grupurile. Deci, dacă vedeți o informație pe Facebook, căutați un pic pe Wikipedia, vedeți ce zic și alte site-uri. Nu vă luați doar după dovezile. Nu contează că bagă niște cifre care sună frumos acolo, ok? Vă rog eu, nu mai postați prostii. Și, cel mai important, dacă sunteți cât de cât puțini nesiguri pe valoarea informației pe care o ați primit-o, vă rog frumos, nu o share-uiți. Nu dați mai departe că vă faceți de râs. Da. Atât am vrut să zic. Mulțumim. Și aici să închid, știi? Asta a fost, vă mulțumim pentru... Nu. Deci, bă, a plecat foarte mult. Adică eu mă așteptam. Corona automat, îți vine 100 de inși care, bă, nu botniță, a jos botnița, ne omoară, ne bagă lichide în mască ca să facem cancer. Și Bill Gates când... deci Bill Gates, în timp ce povesteam cu el și cu Trump la masă despre cum să omorâm toată lumea, v-am zis, trebuie să mai scot un virus, bă, ce facem? Bă, oameni buni, hai să ne calmăm puțin, adică câte conspirații am văzut acum. Oricum m-am mai uitat puțin pe internet zilele astea, am văzut ceva giganți prin Bucegi, au găsit ăștia niște tuneluri și cum au văzut ei că Iliescu a negociat cu americanii și că a fost un fel de zid, deci fii atent, teorie, în tunelurile dacice, pe lângă tunelurile dacice care duc spre lună, cum știm toți, clar, 100%. Da. Deci, e demonstrat științific. Da, ai dovezi că nu duc acolo? N-ai. Nu. Deci înseamnă că probabil că duc acolo. No, bun. Deci, acolo îi un zid care îți verifică energia, bă. Ca să înțelegi, e un zid de energie care nu te lasă să treci decât dacă ești gigant. E un fel de vibe check antic. Un fel de vibe check antic acolo, tată. Deci, ca să înțelegi unde s-a ajuns, ei au găsit o peșteră între Sfinx și Babele, parcă vârfurile astea două. Așa. Și peștera aia sunt un fel de tuneluri, să zic așa. Așa. No, bun. Automat am venit cu ideea că, boss, au trăit niște uriași pe meleagurile României. Cu siguranță. Și au găsit un schelet de 2,5 metri, parcă. Gata, automat. Golia tati, el e. Și David s-a bătut cu el pe Babele. Da, cum să nu știți. Bă, acolo deci, pe munte ei s-au bătut. Eu vă zic, evreii au schimbat un pic acolo în Biblie. Original a fost făcut de daciancii. Vă zic eu dacă vedeți cum a fost, nu știți voi. Da. No, bun. Și au venit cu teoria că acolo e scutul ăsta de energie pe care, fii atent, l-a negociat Iliescu cu americanii când au fost ei. Și la emisiune au spus că Iliescu a bătut cu pumnul în masă, le-a zis că ei nu le dau informații despre acea energie. Și Iliescu a ajuns așa un erou național, ne lăsând americanii să ne fure vibe check-ul dintre Sfinxii și Babele. Corect. Un erou național, tată, îi faci în statuie. Bă, deci n-ai cum să nu. Bă, deci am văzut. Și Dumnezeu ca să recompenseze i-a dat viață veșnică. I-a dat viață veșnică. I-a dăruit nemurirea. Imunitate față de moarte. Aoleu. Da. Nu, am văzut la conspirații cu teorii legate de măști, de cum te sufoci, cum mori, cum au văzut ei în tren o fată care purta mască și, bă, nene, a respirat de câteva ori și gata, a fost aleșinat, a murit, a luat-o Bill Gates și a făcut o clonă. Automat, nici nu se pune problema. Noi toți știm asta, acum numai vă informăm și pe voi ca să știți, să transmiteți mai departe acest adevăr către poporul foarte important român. Să share-uiți. Da, Uite, România adevărat. Da, share la prieteni podcastul ăsta. Foarte. S-a trezit armata de adevăr a României. Aoleu. Da, bă, ce am ajuns. Deci, eu pot să vă spun din start, românii în general sunt mai conspiraționaliști. Da, automat. Decât alte popoare. Păi am trăit Ceaușescu, cum să nu. Ei
cu laserul, Paranoia. care a distrus tancurile rusești, cu uriașii din Babele folosiți în bătaie, cu măști plantate de Bill Gates și infestate ca să ne infecteze, că de fapt măștile ne infectează pe noi, nu virusul, Doamne ferește. Totalitate. Da, deci cumpărați măști cu 5 lei mai scumpe ca să nu fiți infectați. Aveți grijă, țineți minte asta de la mine, să nu ziceți că nu v-am zis. Cumpărați doar de la firma noastră. Da, firma noastră vă asigură că sunt corona-free. Corona Bine, luați free, alte boli, dar alea nu contează. Bă, are o vorbă proful meu de economic, fii atent. Sau sport, parcă era, sport, fii atent. Bă, vorbeam cu un profesorul de economic, deci nu-și ține masca tot timpul, a ținut-o odată sub nas. Și de atunci a rămas asta la noi și o mai ținem sub nas la mișto așa câteodată. Da. Și a venit proful de sport, bă, și de atunci a rămas vorba asta că te mai apără și Dumnezeu. Zice, bă, voi țineți masca aia cum puteți, că vă mai apără și Dumnezeu. Bă, deci am rămas, așa a rămas tot timpul. Și de atunci, tot timpul când ne vedem unul cu masca greșit pusă, unul pe altul, imediat, bă, ce faci, mă? Lasă-mă că te mai apără și Dumnezeu. Corect. Asta a rămas întipărită minte. Deci aia era, mă. Bă, deci eu vă zic, asta a fost planul ortodoxilor de la bun început, să aducă corona, ca să aducă iarăși pe oameni la creștinismul cel adevărat. Exact, exact. Să se încreadă iarăși în Dumnezeu. În 2021 am vorbit eu cu patriarhul și plănuim încă o crusadă. Facem, să fie bine. Bine, o să o facem live pe Instagram crusada, că n-apucăm să vă strângem pe toți, că pandemie, ce să facem? Da, o să vă promit că o fac. Prea rapid Merțanu. Da, păi nu să țineți pasul. Are și coloana aia, dacă ai văzut, Tita mai coloana, ești mecheie, tati. Da. Ce am ajuns să vorbim? De la ce am plecat noi oare? De la generația Z și uite-te unde am ajuns. Nu, am plecat de la faptul că vrei să termin podcastul ăsta cu o notă pozitivă. Da, corect. Da. Da, și vorbeam despre conspirații. Nu, n-ai cum, ăsta este un subiect bun de discutat și altă dată, conspirațiile. Da. Trebuie să ne informăm un pic, să căutăm niște conspirații. Hai să facem într-o zi treaba asta, un podcast în care numai să luăm conspirații și să le povestim aici. Ok. Să luăm efectiv, ne căutăm fiecare material legate de corona, deci apucăm și mai vechi, nu contează, și le discutăm aici, să vedem, ne mai râdem și noi un pic. Ok, foarte bine. Da. Uite, am ajuns o oră și 2 minute. Bă, mișto. Foarte mișto. Da. No, eu zic că putem să terminăm asta aici. Da, eu zic că putem să încheiem pe azi. Deci, oameni buni, dacă ne ascultați pe orice ne-ați asculta, dați-ne follow. Da, follow și share cât mai important, pentru că nu e follow e mișto, că vă ajută pe voi să nu ne uitați. Corect. Dacă atunci când postăm va apare va apare notificare și share-ul e mișto că află mai multe lume despre noi. Asta e singura metodă, practic, la un podcast prin care o să fie în care ajungem la mai mulți ascultători. Voi dând share la prieteni și bă, uite, asta e faină și am râs și m-am simțit bine când i-am auzit pe ăștia doi drăguți vorbind. Da. Bine. Da, bun. Păi atunci ce să zic, mi-a făcut plăcere, Vlad. Vă așteptăm la următoarea ediție. Da. Nu știu când o să o postăm. O să încercăm să postăm în mare parte 2 pe săptămână, dacă e Vlad destul de harnic. Asta trebuia postat de mult ca să înțelegeți, dar na. Ne pare rău. Îmi cer mii de scuze. De euro de scuze. Da. Bun. Băi, deci noi am fost cetățenii turmentați. Și foarte turmentați chiar de data asta. Și vă lăsăm cu ultima întrebare, care o să devină tradiție. O să o zicem de atâtea ori până o să devină cringe. Și tot o să zicem după aia. Și anume, întrebarea este: dar noi cu cine votăm?